Hei, salut! Eu utilizez CorelDRAW. În principiu, el vine cu câteva fonturi de bază, dar când cumperi laserul, de obicei îți dau ei un set de fonturi. Și toate fonturile alea sunt ceva cu un număr în față. Acum, treaba e că scrisurile astea, Florin, de exemplu, când te uiți, parcă sunt ok, știi? Dar dacă te uiți mai în detaliu, nu sunt ok. De l-aș pune așa pe laser, îi groaznic, știi? Și atunci, din view wireframe, practic tu îl vezi direct fontul cum e pe realitate, știi? Și să zicem că îți mai iau încă un scris care să nu fie din acel setup, Alin, de exemplu, și îl aleg din fonturile astea ce le-am luat eu de pe net. Fonturile mi le iau de pe DaFont. Ok? Uite-te, dacă te uiți la L, I, N, sunt suprapuse. Apoi, dacă ar fi să dau acum pe laser ca să îmi decupeze, îți dai seama ce greșeli îmi face acolo. Vizual arată bine, dar când te uiți la wireframe, nu-i bine. Și atunci, ce-i de făcut? Varianta mea e că dau click dreapta și dau convert to curve. Ok? Și pe urmă selectez literele care vreau să le unesc și dau click dreapta pe ele și dau break curve apart. Ok? Acum se întâmplă o chestie când dai break curve apart. Uite la A, la O, la E, lucrurile de interior ți se separă, știi? Și atunci, uite, îl fac ăsta albastru și îl pun în spate. Stai, cum se dă în spate, că știu numai după scurtături. Stai un pic. Bă, nu mai știu cum se pune în spate. E Ctrl și End. Da. Atunci tu poți ca să selectezi cele două elemente și dai, uite, backend minus front. Și atunci, practic, ți-o făcut litera cum trebuie, știi? Dar astea la alte, uite, dacă dau pe wireframe, când le selectezi, apeși pe weld sau combine, depinde ce să o folosești. Da. La mine problema e când fac scrisuri de genul ăsta, că atunci trebuie să unesc și AU cumva, știi? Și atunci unirea, ca să fie în aceeași chestie, eu fac manual, uite, ceva de genul fac un chenar, îmi iau fix partea asta, uite, backend minus front. Mi-am luat partea asta de aici și o să o pun fix pe aici pe undeva ca să dea bine. Ar trebui să fie la același nivel. Pac. Știi? Cam asta e. Na. Opa. În fine. Și pe urmă pur și simplu îmi tai elementele care sunt pe lângă. Cum e de aici până aici. Opa. Așa. Pac. Am tăiat ăsta. Și ăsta al de aici. Bun. Și dacă am ăsta făcut așa, atunci pot să unesc frumos AU, uite, și pe urmă L, A cu L. Și atunci, uite, mi-a făcut legătura cum trebuie, adică scrisul o să fie ținut unul de altul, știi? La I cum îi, există varianta fie să ți-l cobori tu să fie suprapus, ceva de genul ăsta, opa, ceva de genul ăsta, stai eu un pic, să fie și pe urmă la fel
chestia cu convert to curve și spargerea literelor și unire. Asta e o variantă, ori dacă e să faci pentru cineva și își lipește scris undeva și eu trebuie să fie în aer, atunci lași în aer. Cam asta e procedura, știi? Uite, la R-I-N, în partea de sus, dacă te uiți, ele sunt depărtate. Convert to curve, break curve apart, ok? Și atunci eu trebuie să-ți iau litera și să o aduc practic să fie bine suprapusă, știi? Pac, unesc aștia două și s-au unit. Iau I-ul și N-ul cu R, iarăși unesc, știi? Și atunci ai continuitate. Uite, de exemplu, cum e acum, s-ar putea să le dau, uite, nu le mai aduc aproape și doar le dau așa weld-ul, sudura și uite-te. Pentru că n-am adus aproape, mi-a sudat bine în partea de jos, în partea de sus nu mi-a sudat bine, știi? Și atunci trebuie să dau undo, trebuie iară să selectez totul, să-l aduc mai aproape. Și ia uite-te ce greu e aici, ca să duci aproape, aia înseamnă că îți lași scrisul mai jos, știi? Ceea ce nu-i bine. Și trebuie muncă manuală în care tu pur și simplu îți aduci suprapunerea elementelor, știi? Vezi, aici e mai greu de făcut. Și odată ce sunt astea suprapuse, doar dai weld-ul, pac, pac, le-ai selectat amândouă, weld și bine. Și dacă sunt puncte de genul ăsta, câteodată trebuie să ți le ștergi ca să fie continuitate fină, știi? Cam asta e procedura sub care eu lucrez. Acum fiecare lucrează cum știe, cum poate, cum se adaptează. Na, sper că te ajută.